Ok, salutare toată lumea și bine m-am găsit la un nou episod pe canalul Raoliten. Știu că n-am mai postat deja de 2 luni, parcă n-am mai postat, dar 5, mă. de 2, mă. De 5. Na, de unde să știu eu? Mă rog. Astăzi jucăm un episod din Stinge-mă televizor mai frumos. Civilizat, așa Stinge-te, da. Deci mă voi apuca de videouri pe Android cu jocuri șmechere de construit, de futut, de tot. Deci o să postez un episod pentru că nu știu cât timp, deoarece Dar fă o miniserie, mă. am teze, am de tot ce se poate în lumea asta mai eu urât. n-am Păi tu ești a patra, a treia. A treia. Orșă. Bine. Ceau, bă, copii. Nu mai spune ceau, mă, copii, mă, că e urât. Da. Și Marco, apropo. Cu Cine? canalul de 0,0 abonați. Și am 15 abonați. Și eu Yay! pot să-mi dau singur abonați. Cum? Nu știu. Ce copii. Să 15 abonați. Mă, coaie, eu am, bă. Auziți ce Și ce trebuie să fac? Can't create... Ok, nu înțeleg ce trebuie să fac la jocul ăsta, sincer. L-am instalat, dar nu știu ce trebuie să fac. Ce Trebuie să-mi Ce fac. pana mea, mă? Gata de vizionare, hai da să vedem. Derulăm. Și că nu poți să derulezi. Dă-i mai încet că se aude la mine. Scuzați-mă. Ia, Doamne, ce trebuie să fac? Îmi explică la A. Aha. Nu mai spune. Nu mai spune că nu știu ce trebuie să fac, Mario. Marco, da, nu, mă rog. Mă cheamă, mă. Mie mi tătuna, mă. Nu te tuna, băi. Residential zone, ok. Ia uite. Ia uite, mă, că mi-am dat seama ce trebuie să fac, ești prost. Nu-ți prost de te. Nu mai Ești și prost un pic. Ia uite, se construiește. Ia, hai. Nici ce fain, mă. Direct casă, era dita mai căcat acolo așa mai direct casă. Nice. Uite, direct artificii, așa. Dar nu Când s-a construit o casă, așa, artificii deasupra casei, vai. Deci cum Raul? Ok. Stai, mă. Nu găsesc virgulița aia. Nici ce frumos. Fac. Deci cum să ai 15 abonați, mă? Pentru că șmecherie, uite, deja crește populația, mă. Ce frumos! Dar de ce nu vă abonați, mă, copii? Ziceți-mi și mie. Taci un pic. Păi nu se pot abona în 3 secunde. Da. Cu YouTube-ul e greu, mă, nu știi tu de-astea, mă. Bă, dar cum dracu o deblochez, mă? Ce, mă? Uite, mă, bă, că trebuie să fac așa. Ai. E normal. Evrica. Perfect. Chiar, Evrica. Aoleu. Deștept. Place râsul tot de balegă de aia, păi. Nu mai fă Dar râsul cum ai ăsta. tu 4 videoclipuri și ai 200-400 de abonați? Tu am mai avut videoclipuri înainte, doar că le-am șters. Nu te-ai gândit la asta. Orșă. Bă, nu zic că filmez să mă... Futu-ți morții mătii. Doamne, Eu îmi bag pula, că nu știu ce trebuie să fac aici. cine? În tot. Tot jocul ăsta. Bă, ce trebuie să fac? Mă, dă-mi cace, bă. No, bun, uite, și trebuie să fut clar. Nică, m-a dus aici. Chiar nu știi să joci. Wow. Bă, dar tu și știi, mă. Am avut level 2. Și l-am șters după aia, că mi era lene să mă joc. Bravo, well done, let's make no lace. Ok, și cum pula mea le fac? Dacă ai tu așa ceva. Tu ce vrei, mă? Bă, eu sunt mai bogat decât tine de 300 de ori plus 1. Minus 300. Da, deci deodată sunt mai bogat, că am zis 300 de ori plus 1, deci... Ni, bă, Max o mai băgat, Max Infinit. Bă, să vă abonați la Max Infinit. Nu la Raul, că stare 2 abonați. Băi, 15, respect, tag. Și la ei, Rafael. Bine, îmi place cum ăla să uite că Și am o promovare lui Max și îmi place canalul lui, jur. Bravo, măi, băiatule, măi, bravo. Dacă te uiți la acest video, să nu mori. Sperăm. Și intro-ul lui, ăla de făcut de pic de Bă, nu-mi dau seama, cu aia nu pot să donez, hai să donez atunci. la săraci. 400 on, 400 de lei. Bă, și cum o fac poză? Deci 20 de lei costă 250 de alea, wow. Uite-te. Bă, nu da, mă.
Vrei să plătești de continuare? Aoleu, mă sărăcesc în puii mei, ești prost. 400 Eu euro. chiar am cardul, dacă dădeam acolo îmi scutea 400 de lei de pe card, deși n-am 400 de lei pe card. Cât ai? Ce? Vreo 200. De cenți! Uite cum fac, na, vezi? Faci din burtă ca un Fac din măr. Îmi Da. dau cu capul de perete. Băi, șmecherule. Nu vă abonați la canalul lui, vă rog. Nu știu, mă, dacă îți fut un pun, numai praful se alege de tine și de familia ta. Poate vrei să chem pe Sasha. Cine vrei să chemă? Bă, Sasha mi precin, mă. Mai vrea tu. Băi, Chișet, mă, Sasha mi cel mai tărie Și precin. dacă îți ridică chiloții sus. Și dacă eu ți-o ridic pe măta în budă? Și dacă te spun eu la măta cum vorbești. Tu taci, mă, deja ne înjurăm prea mult de mame, mă. Știu. Și nu-i frumos? Ba, nu e Poți adevărat. să-ți deschid laptopul să mă ajut. Da, Să nu. meditez acolo. Ești prost, bă, că nu e a meu. Dar cum fac măța? Da, taci din gură, tu și dormi acolo, pentru că eu mă concentrez, mă. Bă, să mai fac un videoclip de ceva. Deja 104 persoane am în oraș, mă. Nu mă vezi, așa se faci. Stai, ce Ai să... început să filmezi? Decor. N-ar, stai, mă, ce să le trezi? Eu filmez cu Mobiz, nu cu Mobizen, cu șum, mă, eu sunt mai gie. Bine, cu șum se și filmează, dar nu. Bine, și nu știu, vă promit că o să mai postez episoade de pe telefon, dar când scap de toate testele în vacanța de vară, cândva voi posta. Da, și cu mine. Și chiar voi posta foarte des cu Marco, Ciao! deoarece, na, ați văzut, deci am pus un videoclip Mă, ceau, băieți, acum ce faceți? 2 luni, deci din Dar 2 taci, mă, că filmezi, țărane. și mă doare undeva cu tu filme. Nu știu, postez Bun foarte... venit la un joc pe nume Dead... Cum dracu se numește? Dead Long Legs. Bine, dar poți să tauși mă în Tai un videoclipul tată care are pe picioare de alea de 15 metri. Vai. Dar și dacă vreți telefoane, Bă, da! dar taci, mă, că... Dacă vreți în continuu videoclipuri pe telefoane, nu aveți decât să Bă, dar am vreți. stricat tot pe reputare. Scuzați, copii. Eu am început primul să filmez, deci taci din gură. Ok, și dacă mai vreți episoade în continuare, nu ezitați să apăsați butonul de like, să strângem 10 like-uri. Bine, și el nu filmează cu Mobizen, pentru că lui nu-i merge șu. Cum să nu meargă, mă? Nu merge cu aia, trebuie rot și eu am rot. Ha, ha. Deci nu închid acum, lasă-mă. Bine, fraților, sper că v-a plăcut acest episod. Haideți să încercăm să facem 10 like-uri și poate mă convingeți într-o sâmbătă sau într-o duminică să postez încă un episod, deoarece teste și trebuie să mă ocup și de canalul principal cu 3200 de abonați. Se laudă, bă. Tu taci, mă, din gură. Taci, mă, că n-am Și niciun nu, abonat. nu, și trebuie să mă axez și eu pe alte lucruri, deci o să mai postez episoade. Ciao. No, ce ceau, mă, mai povestim cu abonații, că eu povestesc o dată la 2 luni cu abonații. Gândește-te, o dată la 2-3 luni. Ia să ne uităm pe canal un pic să vedem de cât timp n-am mai postat cu aia, să vedem așa doar o medie de când am mai postat. Uploads. Na, uite. Happy Wheels 1. No, acum 2 luni. 130 de vizionari. Wow! Și câte like-uri? 0 like-uri, 0 dislike-uri. Bă, mie îmi convine. Deci da, avem foarte multe vizuri. Deci foarte multe vizuri. Uite, 5 vizuri. Mamă! Dar deci ne-am apucat de YouTube acum 9 luni și am postat acum 2 luni. Mersi. Oricum, sper că v-a plăcut acest episod de pe Android. Eu o să mai postez când o să mai am timp, dar deocamdată vedeți și voi că nu prea am timp cu tezele și cu testele. Și acum am prins și un pic timp cu Marco aici de față. Ciao. Deci vezi diferența dintre videourile astea două. Asta acum 5 luni au fost pus și asta acum 2 luni. Deci nu sunt activ deloc pe canalul ăsta, mă rog. Dar de ce, mă, bă? De ce nu Da, vă nu abonați, știu, mă. Păi, bă, eu... Copilul ăsta să câine și... Ce vrei, mă? Bă, nu te lua de mine și taci din gură, că dacă îți fut una... A, da, acum înțeleg de ce nu vă abonați. Da, bă. Deci sper că v-a plăcut acest episod. Știu că mi s-a îngroșat vocea aia. Auziți vocea doar de acum 9 luni. Vă rog frumos. Taci din gură, taci din gură. Salutare tuturor, numele meu este Raul și bine v-am Da. regăsit la un episod din Da. Sky PvP cu
Cum e Știu, da! Și uitați-vă și la videoclipul acesta de 9 luni. tuturor aici? Lost in Damned cu un episod Bine, din aici mă chema altcumva pe canalul de YouTube. Dar, totuși, aici nici n-aveam CSGO cumpărat, ce frumos. Fără voce. Tu taci, mă, din gură un pic. Wow. Tu taci, mă, nu poți să nu filmezi. Ceau copii, mă, ce faceți? Bine ați venit la un joc pe nume Dead Long Legs. Aici filmam CSGO în poii mei. Sunt alături de Raul. Și el se ocupă de filmările lui, că se uită la CSGO. Și joacă cam praf. Da, da. Și eu, ca copil, mă joc Daddy Long Legs. Nu mă uit. Puh, că nu mai știu să vorbesc din cauza ta, mă. Da, deci ești videoclipuri foarte vechi unde nici măcar n-aveam CSGO de-abia ce cumpărat, dar stil ce filmarea filmez după aia, n-ai timp. Deci da, videoclipuri foarte vechi, fraților. Mai vechi decât soarta mea, bă, și decât a laptopului meu, deoarece... no, eu știți voi ce laptop aveam, deci nici ci doar ce laptop rabla aveam. Na, na. Ok, frații mei și surorile. Asta ce Left 4 Dead. Asta din Left 4 Dead. Wow, și filmez pe desktop. Pentru că pe joc se blochează și nu merge. Se blochează OBS-ul. Și na, OBS-ul. Prostia. Este prostia. Vreți să vedeți mouse-ul meu de gaming? Da. Eram destul de mic și acum, dacă mă vedeți la față, sunt foarte schimbat. Deoarece până și aici am făcut un videoclip cu facecam și sunt foarte diferit. Și bine v-am găsit la un nou Da, episod calitate mică. pe canalul Raul IT. Da, un nou episod odată la 2 luni, glumeam. N-am mai avut timp să postez, am acum într-o seară timp, e ora 11. Am zis, bă, am timp, hai să postez și eu ceva, deoarece n-am mai postat de foarte, foarte mult timp. Da. Da, chiar foarte, foarte mult timp a trecut de la celălalt videoclip al meu. O să mă vedeți foarte schimbat când o să postez următorul videoclip, deoarece eu îmi postez din 9 nu sau din 2 nu sau din 1000 de lume. Nu-i posibil așa ceva, că eu nu sunt făcut pe lumea asta din 1000. Și n-are timp, în primul rând. Da, Nici deci eu n-am sunt timp, praf. bă, eu n-am timp, bă, copii, bă. N-aveți timp Deci să nu am respirați, timp, bă. eu n-am timp nici să mă cac, bă, că vine direct teză. Mă rog, vedeți și voi, deci câte videoclipuri am? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15 videoclipuri într-un an aproape. Bă, băieți, voi judecați, mă? Unii au 300-400 de videoclipuri într-un an și am 15 videoclipuri într-un an. Bă, puțin, bă. Mă rog, fraților, știu că nu am mult timp, deci nu am timp și o să încerc să postez cât de des pot, dar nu am timp, deci pur și simplu nu am timp. Vreau să postez ceva, vine, chiar alaltăieri am vrut să postez un episod ca să nu treacă 2 luni, dar din păcate n-am avut fucking timp. Deja, nu vă așteptați să vină gen episodul următor peste 2-3 zile, pentru că da, veți aștepta iară mult, dar dacă vreți scrieți-mi în comentarii, vorbesc eu cu voi în comentarii când am timp într-o seară sau ceva. Deci, ok, fraților, sper că v-a plăcut acest vlog mai lunguleț un pic. O să fac și vloguri cu facecam. Vedeți și voi ce față de copil handicapat și sport aveam aici. Care cunoaște copilul? Aveam, bine că zic aveam. Și am reușit să rezolv bug-ul ăla cu full screen-ul. Acum se vede pe tot ecranul. Ok. Hai să începem. Începem cu drama. Ok. Mamă, ce am câștigat pe la Mama Hospital. Adică mi-a fost lene să mai stau o lună. Vedeți? Să mai câștigat tot așa. Deci, sper că am avansat și un pic la toate chestiile astea. Adică nici măcar nu știam să fac YouTube. Și nu. Zici și tu ceva, Marco? Pentru Bă, că... dar de ce nu vă abonați, mă? De ce? Tu asta e obsedat de Copilul abonați. ăsta- Lasă-l, mă, în pace. Deci, da, hai să mai povestim un pic cu ei, deoarece... Da, bă. La, Ce bă. mai faceți cum vă simțiți? Da, Dar bă. de ce n-ai pornit facecam? Dar lasă facecam-ul, că nu vreau mere, să le dar vadă nu în mere, dar nu mere, mă. mine. Da, de ce să postez și eu videoclipuri mele? Bă, stai cu aia, că nu pot să filmez mai videoclipuri mai lungi de 15 minute, ești prost? Păi, bă, fraților, sper că v-a plăcut acest episod din vlog plus gaming. Deci, sper că v-a plăcut, o să ne vedem iară, din păcate, peste 2 luni sau chiar 3 luni. Mamă, 15. Nu e niciun ataș din gură, nu e niciun bai, o să postez, n-am murit.
Deci o să fii încă în viață, deci sper că v-a plăcut acest episod. Eu am fost Raul și ne vedem data viitoare. Bye, Ciao, bye! copii.